Salutare, dragi prieteni, și bine v-am regăsit la un nou vlog. Vlog în care accentul nu o să fie pe pregătirea mea sau pe ce vă recomand eu să faceți din perspectiva unui sportiv care se pregătește de o competiție, ci o să ne axăm evident pe ceea ce înseamnă pregătirea unei sportive, în ceea ce înseamnă astăzi abordarea antrenamentului de umeri și triceps. Ai și triceps, Sara? Nu, doar umeri. O să facem și triceps. Ideea este că mă interesează ca din acest vlog și din acest antrenament să puteți să observați și să scoateți cei mai buni din cadrul unui antrenament de umeri a unei campioane absolute la wellness. Sunt convins că deja audiența mea și comunitatea mea este obișnuită și o arhi-cunoaște pe Sara, care în momentul de față este în off-season, putem să-l numim așa, pentru că următoarea competiție pe care în mod normal o avem programat anul ăsta este campionatul mondial, care se ține în Spania. în Spania în luna Noiembrie. Noi, la momentul actual, ne aflăm în iulie, deci mai avem aproximativ 16 săptămâni, după cum am calculat eu la ultimul feedback cu Sara, până la competiție. Dar, înainte să intrăm în cadrul antrenamentului de umeri, vreau să-mi spui, Sara, cum a fost acest an pentru tine din punct de vedere competițional? Pot să zic că a fost un an destul de obositor, într-adevăr, și epuizant. Dar, în același timp, pot să zic că a fost un an în care eu, sincer, am reușit să îmi duc la bun sfârșit ceea ce mi-am propus, în primul rând. Adică sunt mulțumită de forma pe care am scos-o atât la campionatul european cât și la cel național la care am participat ulterior. Da, un an în care mi-am îndeplinit obiectivele și în care pot să zic că am făcut treabă destul de bună. Și eu pot să spun la fel. Acum, dacă ar fi să intrăm în detalii, că tu știi deja ce am povestit noi, cum putem compara forma de la europene versus forma pe care ai avut-o la naționale? Știi că inițial la europene mi s-a cerut să fii mai definită. Da, corect. După care, din punctul meu de vedere și al juraților de la campionatul național, forma de la naționale a fost una mult. Da, eu acum vreau să te întreb cum te-ai simțit. Adică noi am făcut și pregătire cu mai puțină mâncare decât ai fost obișnuită. Da. Dar și ultima pregătire a fost cu mult mai multă mâncare decât în mod normal. Decât în mod normal. Da. Eu ce să zic? În primul rând am respectat ceea ce s-a cerut, atât tu și eu. Și într-adevăr la europene am fost mult mai skinny, ca să zic așa. Și a fost o pregătire mai grea din punctul ăsta de vedere. Foamea a fost mult mai rea, ca de obicei, într-adevăr. S-a simțit lipsa mâncării. Dar, da, nu pot să o consider neapărat că a fost o greșeală. Adică, din nou, repet, am respectat ce s-a cerut. Aia a fost forma care a ieșit. Din punctul meu de vedere, având în vedere aceste condiții, a fost cât de cât o formă ok. Dar, în mod clar, s-a îmbunătățit forma la naționale, fiindcă da, am crescut mâncarea și s-a văzut asta și, cum să zic, a fost o lecție, nu știu, adică ceva de care cumva pot să țin cont de acum înainte, știu cum. De fapt, mi s-a confirmat de fapt cum trebuie să duc o pregătire și că nu trebuie să o dau în extreme, adică nici cu prea puțină mâncare nu a fost chiar atât de bine, dar nu. Uite, ce aș mai vrea să te întreb, ceea ce cred că a fost clar vizibil și în campionatul acesta național, ai observat că mult mai multe sportive se orientează spre categoria de wellness. Da, chiar da. Cum ți se pare, din perspectiva unei campioane absolute la wellness de al doilea an la rând, nu neapărat cum ți se par fetele, că nu suntem noi în punctul în care să ne dăm cu părerea despre forma altor fete, dar noi la un moment dat, dragilor, nu știți, și n-am făcut asta public, la un moment dat ni s-a sfătuit, de către cine n-are sens să dau nume, că Sara ar fi bună și la bikini. Din punctul meu de vedere, o glumă foarte proastă. O glumă foarte proastă a unei persoane care nu știe să facă o glumă, în primul rând, deci la nivelul ăla e gluma asta. Acum spune-mi, te rog, dacă te vizualizezi vreodată la bikini. Categoric nu, niciodată. Adică mie când mi s-a spus asta am avut o reacție mai puțin plăcută, adică am început să plâng la propriu, pentru că nu pot să spun că am ceva personal cu fetele de la bikini, îmi plac foarte mult, îmi place categoria bikini, îmi plac fetele să le văd cum arată, cum se prezintă pe scenă, dar eu personal nu m-aș vedea niciodată la acea categorie, niciodată. Adică dacă ar fi și dacă aș fi nevoită să concurez la bikini, aș prefera să nu mai concurez deloc. Total de acord, total de acord.
exact ceea ce spunea și Sara, dragilor, nu e vorba de a judeca o anumită categorie, evident. Am foarte multe fete pe care le pregătesc și pentru bikini. Munca depusă, disciplina, eforturile, sacrificiile, compromisurile pe care le faceți sunt de aceeași natură, dar când vă raportați la alegerea unei categorii, vreau să o alegeți și în funcție de, nu și în funcție de fapt, să o alegeți în primul rând în funcție de geneticul vostru. Degeaba vă doriți să faceți o categorie care nu vă reprezintă. În momentul când alegeți o categorie, tot ce se întâmplă în jurul antrenamentului, tot ce se întâmplă în jurul mâncării trebuie să fie direct proporționat cu cerințele de la această categorie. Acum, wellness-ul, din punctul meu de vedere, categoria de wellness este o categorie care este în amploare, este pe o pantă ascendentă din punct de vedere al cererii, pentru că este o categorie unde ai nevoie de mușchi, este o categorie în care trenul inferior trebuie să fie mai mare decât trenul superior, deși cât consider, Sara, că se calculează trenul superior? Foarte puțin. Nu, Din cu ce tine am discutam văzut. despre asta, da. Foarte puțin. Adică, nu, în general am văzut că arbitrii notează mult mai mult partea inferioară, care trebuie să fie, bineînțeles, mai voluminoasă, dar în același timp am văzut că se cere și multă definire, striații, tăieturi pe coapse, ceea ce până acum, conform regulamentului, nu se cerea. Dar, nu, din păcate, prea puțin ce ține de partea superioară. Poate umerii, spatele, dar puțin oricum, comparativ cu alte categorii. Și brațe și restul să nu mai zicem deloc. Până și abdomenul, nu am văzut că nu, adică contează atât de mult. Sunt sportive care nu au așa un abdomen definit și totuși sunt pe podium. Datorită coapselor. Datorită coapselor, da. Despre asta e vorba. Despre asta este vorba. Aveți practic nevoie de mușchi serioși pe trenul inferior. Antrenarea picioarelor lor clar în mod individual, și când zic individual mă refer la separarea lor, femoral, quadriceps și fesier, dar o să ajungem și la un antrenament de picioare. Astăzi așa s-a nemerit să ajungem la antrenamentul de umeri. Grupă musculară care nu este una deficitară la Sara, chiar absolut deloc aș spune, dar o să vedeți care este abordarea pentru un antrenament de umeri în cadrul unui off-season. Și cu ce aș mai vrea să închei aici, spune-mi, te rog, câtă mâncare ai acum în off-season, că eu nu mai știu cât mâncare ți-am dat. Aproximativ 4.000 de calorii, 3.800. 3.800, 6 mese, nu? Da, 6 mese. 6 mese și Pe carbo zi. per masă? Asta nici nu mai știu, sincer, nici nu m-am mai uitat. Cât orez ai per masă? Am 100 de grame crud, deci Și cartofi? 350, cred că. Deci cam pe acolo suntem. Vedem cum va decurge acest off-season. O să mai revenim de la alte antrenamente cu trenul inferior, pentru că evident asta este spuma, să spun așa, categoriei de wellness. Categorie de wellness, dragilor, care au apărut, din punctul meu de vedere, perfect structurată după geneticul unei brazilience. De acolo s-a născut această categorie, drept dovadă, de acolo sunt cele mai bune fete la wellness. Vorbesc de nivel mondial. Bun. Așadar, începem antrenamentul de umeri și revenim cu încălzirea și cu primul exercițiu. Dragilor, suntem la primul antrenament, la primul exercițiu de umeri. Spune-ne, te rog, ce avem de făcut aici? La primul exercițiu o să facem un pins cu gantelele deasupra capului, din șezut. O să începem cu câteva serii de încălzire, după aia o să avem și niște serii premergătoare, mereu fac la primul exercițiu mai multe serii. Pe urmă, seria de lucru și un cluster set mai am aici. Facem și un cluster set. Da, 5x15. 5x5. O să vă explic. 5x5, da. Da. O să vă explic când ajungem la cluster care este rolul lui și când vă recomand mai exact să-l integrați în cadrul antrenamentului. Dar acum o să începem cu niște serii de încălzire. Poți să încep, Sara? O să începem cu niște serii de încălzire menite să ducă cât mai mult sânge în mușchi și evident să-l pregătească pentru seriile de lucru, adevăratele serii unde ne interesează să atingem epuizarea. Aici, în cadrul seriilor de încălzire, mă interesează ca Sara să facă mișcări lente, să pregătească corpul pentru ceea ce urmează, să pregătească mușchiul și implicit să se încălzească cum trebuie. Niciodată nu intrați într-un antrenament fără să faceți serii de încălzire și premergătoare. Seriile de încălzire au menirea, evident, să vă încălzească. Nu trebuie să le faceți și la al 4-lea, al 5-lea exercițiu, dar la primele două neapărat. Iar seriile premergătoare sunt puntea dintre seria de încălzire și seria de lucru, menite să vă obișnuiască mușchiul cu o greutate mai mare. La seriile de încălzire tot timpul o să ne axăm la peste 12-15 repetări, cu o greutate
aproximativ 30-40% din ce ar reprezenta maximalul. Tocmai ai făcut cu 12 prima. Da, vreo 16 repetări. Am ajuns la seria de lucru, dragilor. Serie de lucru unde, Sara, cât ai? 20 pe o parte. Și nu le avem aici sau? Nu le văd. Uite aici, mâncați ăștia. Dacă aveau mușchi și barbă, le vedeai. Nu, alea, nu-mi plac alea. Nu, uite aici. Nu pot să fac cu orice fel de gantere. Da, ok. Hai să vedem. Ai făcut data trecută? 8 singur. 8. Deci trebuie să facem minim 9 sau 10. Teoretic. Teoretic, da. Greuț, așa-i? Da. Mi-e foame. În apărarea mea, eu vin cu mai multe mese la antrenament. Gândește-te că sunt oameni care n-au ce mânca. Pare rău de ei. Care mănâncă 3 mese pe zi, 2 mese. Unii dintre voi care sunteți clienții mei veniți în colaborare și voi sunteți obișnuiți cu o masă pe zi. La ăia gândește. Nu-i problema mea. Sara, de altfel, nu are un nivel de empatie foarte ridicat. Ba da, nu, glumesc. Da. Nu, doar că așa m-am obișnuit. De regulă vin cu 3-4 mese la antrenament. Da. Așa funcționez eu. Da. Astăzi, într-adevăr, am făcut antrenamentul după 2 mese. În general și eu vă recomand, bine, depinde și de cantitatea de mese pe care o aveți. În contextul lui Sara, cum are 6 mese, clar, cel mai eficient este să împărțiți nutrienții în mod egal. Adică să vă antrenați după 3 mese, consumați energia de acolo, evident, după care o refaceți alimentându-vă corect. Dar în cazul de față, ne antrenăm după 2 mese. Sfatul meu care este? Dacă aveți, de exemplu, 3 mese, antrenați-vă ori după prima, ori după a doua. Nu lăsați niciodată să nu aveți nicio masă după antrenament. Asta în contextul în care aveți 3 mese, clar. Sau dacă aveți 4 mese, 5 mese, încercați tot timpul să vă puneți antrenamentul distribuind nutrienții cât mai egal posibil. Ok? O să mai facem, ce mai avem? Cluster set-ul. Cluster set. Avem cluster set, o să facem 5 de 4 sau 4 de 5, cum ai? 5 de 5 serii de 4 repetări. Nu, de 5 repetări, așa. 5 cu serii de 5 15 secunde repetări. pauză. O să facem 5 serii de 5 repetări cu 10 secunde, 15 secunde pauză între aceste mini-serii. Cluster set-ul are rolul de a-ți permite să faci cu o greutate mai mare, mai multe repetări, pentru că în acea pauză de 10-15 secunde între miniserii apucă ATP-ul să-și facă puțin stocul și după care poți să-i dai. La cluster, dacă puteți să faceți ultimele 2 serii corect, ultima miniserie, dacă puteți să faceți corect, înseamnă că greutatea este prea mică. Deci în cadrul clusterului, a 5-a serie, chiar și a 4-a serie, ultimele repetări trebuie să fie puțin chinuite. O să facem ca al doilea exercițiu ridicări laterale din picioare. Aici o să trec direct la o serie premergătoare, nu o să mai fac de încălzire. O să iau o greutate cam așa de, nu știu, cam 50-60% din greutatea cu care fac în mod normal la seria de lucru. Și pe urmă o să avem 2 serii de lucru, iar la cea de-a doua o să facem și un drop set. O să încep cu o serie premergătoare. La ridicările laterale o să fac cu 2 gantere de 8 kg fiecare, cam vreo 12, maxim 14 repetări. Și pe urmă o să încep direct seria de lucru după ce termin seria asta. De regulă aici eu încep cu ganterele poziționate în fața coapselor, priza neutră, țin spatele drept, umerii trag înapoi, pieptul scos în față și ușor coatele le țin îndoite și ridic în lateral. Revin încet de fiecare dată și încerc să controlez cât mai bine mișcarea pe partea negativă. Și acum dublu biceps? Nu.
Nu fac așa ceva, că schimb categoria. Bă, mie mi se pare senzație, jur. Nu vine, aproape nici nu vine cred. Până și bicepsul ți se vedea mai pe o dată. Ia. Da. Tare. Și biceps fac doar o dată pe săptămână. Nu de mai multe ori. Cred că asta e secretul, probabil. Da, este. Dragilor, un lucru pe care genetic îl are evident și Sara și am observat că este geneticul favorabil categoriei de la wellness. Contează foarte mult ca în momentul când începeți pregătirea, implicit perioada de definire, să aveți acel tip de genetic care renunță prima dată la țesutul adipos de sus. O să vedeți la majoritatea cei care sunteți în domeniu deja știți, care sunteți și antrenori și aveți sportivi deja știți asta. În funcție de genetic, unii încep să dea jos prima dată de la partea superioară, alții sau altele de la partea inferioară. Acum, evident, când vorbim de wellness, îți dorești ca picioarele să-ți fie mai mari decât partea superioară, cum am spus la începutul vlogului. Prin urmare, dacă începi să dai prima dată jos de pe picioare și după care de sus, o să fie destul de complicat să păstrezi fullness-ul pentru categoria de wellness. Deci când vorbim de genetic, dragilor, nu e vorba doar de inserția mușchilor, nu e vorba doar de tot ce înseamnă lățimea claviculei sau așa mai departe. E vorba și de modul în care vă răspunde organismul. Și când zic în care vă răspunde, mă refer și la cât de repede progresați, și la cât de repede puneți masă musculară, și la cât de ușor vă definiți. Toate aceste aspecte intră sub tutela termenului de genetic. Astea determină un genetic bun, superior sau nu așa de bun. Nu doar inserția mușchilor, ci și cum răspunde corpul vostru atât la perioada de masă musculară cât și la perioada de definire. Cu Sara, de exemplu, am avut în pregătirea pentru campionatul național, cât cardio ai avut? Cardio? Da. Acum pentru ultimul? Dimineață. Jumătate de oră, 30 de minute. 30 de minute dimineață. Deci nu trebuie să vă omorâți cu ore de cardio, dar și aici există o remarcă. Ca să nu ajungeți să faceți o oră de cardio, o oră de scări și așa mai departe, ca să scoateți forma, asta înseamnă că în off-season să țineți în continuare planul și să urmăriți același progres. Pentru că de obicei, dacă în off-season nu îl faceți cum trebuie, în pregătire o să aveți foarte mult de suferit, cu ore de cardio ca să scoateți formă. Cum a fost cazul lui Sara. Câtă mâncare ai avut în peak week? În ultimul? Da. Aveam, de exemplu, deci față de europene, când la europene eram aproape pe zero carbs, acum am avut 50 de grame de ovăz, de orez, la fiecare masă am avut carbo. 50 de orez și respectiv ovăz. Da. În peak week. Ceea ce cei care știți, care concurați, evident știți că în peak week să ai 50 de grame de orez per masă, 5 mese, excluzând ultima masă, e foarte mult. Dar asta se întâmplă când îți permite forma și când off-season-ul e făcut cum trebuie, repet. Bun, mai avem o serie la ridicări laterale. Ce o să facem acum, Sara? Tot serie de lucruri și după drop set, de 30%. Deci scădem 30% din greutatea de la seria de lucru, Da. și o să mai facem câte repetări putem până la epuizare. Epuizare. Da, spre surprinderea mea, chiar și cu aproape 500 de grame de carbo pe zi, la partea superioară încă sunt cât de cât vascularizată și încă se văd destul de bine mușchii. Acum o să fac ridicări frontale, eu de regulă le fac, obișnuiesc să le fac cu discul. Aici am, în mod normal, 2 serii de lucru și un back-off de 15 repetări. Ultima serie. Acum, sinceră să fiu, la prima serie ce discul de 15. Nu știu cum le faci, nu te-am văzut cum le faci. O să vezi acum. Hai să vedem. On fait de paysage, on flamme
dragilor, Sara, din punct de vedere al geneticului, este foarte, foarte echilibrată. Umeri, brațe, spate, inclusiv abdomen. Ce va trebui noi să punem la punct pentru următoarele competiții, și asta o să vă expun pe larg în momentul când o să avem antrenamente de picioare, este strict partea de femural. Femuralul este cea mai slabă grupă a lui Sara și când zic cea mai slabă nu înseamnă că este o grupă slabă, dar înseamnă că comparativ cu coapsele, comparativ cu fesierul, comparativ cu tot ceea ce reprezintă partea superioară, este practic grupa care a rămas cel mai mult în urmă. Și când spun ce a rămas mult în urmă, vreau să vă gândiți și să vă aduc la cunoștință că femuralul este una dintre cele mai grele grupe de crescut. Este una dintre cele mai dificile grupe de a aduce o duritate și o definire corespunzătoare, conform a ceea ce se cere la wellness. De ce? Este una dintre cele mai grele grupe pentru că durează foarte mult timp să ai un femural cât se poate de solid, matur și evident, care să poată ieși în evidență în momentul când Sara va urca pe scenă. Focusul o să fie strict pe ceea ce reprezintă femuralul și ne mai trebuie niște quad sweep. Quad sweep-ul se rezultă într-o... Cum să vă explic? Quad sweep-ul este exact partea asta, care trebuie să iasă din relief, trebuie să fie scoasă din relief momentul când pozați. Asta vă va ajuta să aveți un X-frame mai bun. La următoarea serie de lucru, adică ultima, din cadrul acestui exercițiu, o să încerc să fac un disc de 20. Evident o să fac mai puține repetări, cam între 8 și 10, zic eu, dar o să vedem. Acum, la ultima serie, din cadrul acestui exercițiu o să fac un back-off set. La back-off set, în general, țintesc să fac între 12 și 15 repetări, nu mai mult de 15. Ideea e că nu trebuie să ating epuizarea. Bineînțeles, nu o să fac cu aceeași greutate ca la seria de lucru, o să iau o greutate relativ mai mică, dar nici prea mică, astfel încât să pot să ating acest range de 12-15 repetări. Nu e chiar la fel de comod ca și cu discul, dar merge. La acest exercițiu, la ridicările laterale din șezut, o să fac o serie de lucru. La această serie am rest and pause, tehnica de intensitate rest and pause, iar la următoarea o să fac o serie un pic mai complexă. De fapt, sunt mai multe serii cu 45, 30, 15 și 5 secunde pauză. Ideea este că încep să fac, la prima serie teoretic trebuie să fac până în maxim 10-12 repetări și după aceea, cu cât sunt pauzele mai scurte, cu atât încep să fac mai puține repetări, bineînțeles, și trebuie să păstrez aceeași greutate la fiecare serie. Suntem la ultimul exercițiu. Ciao! Suntem la ultimul exercițiu de umeri. Ce faci? Lasă-mă 14. Nu fac cu 14. Cum nu faci cu 14? Nu fac și eu cred că abia fac cu 9. Suntem la ultimul exercițiu de umeri, ridicări laterale unilaterale. O să le executăm la scripeți. Te ajut? Da, eu n-am mai făcut cu... Cum mă prins? Pune încheietura. Așa o ții. Ține-te cu mâna. Și uite aici ridică. Către mine, un pic mai în față. Bun. Mai sus. Bun. 3. 4. Unde pauză. O să facem un sistem de rest and pause aici. Adică câte repetări merg până la epuizare. Ciao, ciao. 15 secunde de pauză și începem din nou. Să fii cu mâna puțin mai întinsă, știi? 1. 2. 3. 4. Încă una. Bravo. Bravo. Așteptăm puțin
după care începem pe cealaltă mână. Ai început cu partea mai slabă, nu? Da, pentru că e stânga. Putem să începem. În teorie ar trebui să facem și triceps. Nu mai facem triceps. Nu mai pot, sincer. Nu mai facem tricepsul astăzi. Dar gândiți-vă că la triceps Extensii, la scripete cu bara de regulă. Maxim 2 exerciții, cred că aveam. Da, în splitul vechi. la următorul antrenament o să facem un antrenament de femural. Când ai femural, Sara? Da, important e că o să vedeți viitorul vlog de antrenament împreună cu Sara o să fie unul de femural, unde să vedeți abordarea noastră de la femural și o să mai filmăm coapse. Da, coapse mă rog, la începutul săptămânii marți încep cu ele, joi am fesier și sâmbătă femural. Ok. Acum, în încheierea acestui video, vreau să ne spui, te rog, care este tehnica ta preferată de intensitate și de ce? Sinceră să fiu, dintre toate tehnicile pe care le-am avut până acum, și au fost multe, rest în pozi preferata mea. Și de ce? Pentru că scap mai repede, nu e chinul așa de mare, dar da, e o tehnică destul de bună pe care chiar prefer să o fac, mai ales la început de antrenament. De mese v-am zis, am povestit în mare parte cam ce mănâncă Sara acum. Evident, gramajele și valorile exacte nici nu au relevanță, pentru că fiecare suntem diferiți și nu are sens să vorbim exact despre ce mănâncă sau ce nu mănâncă Sara. Dar, cum v-am spus, suntem încă într-o perioadă de relaxare, pentru că cred că este cea mai lungă perioadă între competiții pe care le-a avut Sara, nu? Am avut așa perioadă lungă între concursuri? Anul trecut pe vremea asta la fel, da, pentru că fix după naționale tot așa am fost convocat în lotul pentru campionatul mondial. Exact aceeași perioadă. Exact în aceeași perioadă. Deci, de când a concurat Sara prima oară până astăzi, nu prea a existat un an complet de off-season, un an complet în care să avem timp să punem masă musculară, pentru că dacă nu știți surpriză, nu aveți cum să puneți masă musculară în termen de 5 luni de zile, în contextul în care trebuie să intrați și în pregătire. 5 luni de zile au fost și sunt de fapt între mondiale și naționale, nu? 5 luni au fost, 20 de săptămâni. Cam, da, 20 de săptămâni, da. 20 de săptămâni, exact. Nu aveți timp să și puneți masă musculară, evident, după care să și dați jos. Și mai important decât atât, nu aveți timp să îmbunătățiți forma. Acum, probabil mondialele o să fie, cu siguranță să fie ultimul concurs de fapt pe anul acesta și după care vedem ce vom face de la anul. Dar până data viitoare de la vlogul acesta, cam atât am vrut noi să vă arătăm. Antrenamentul de umeri pe care le are Sara, perspectivele ei și cam ce s-a întâmplat anul acesta și ne revedem săptămâna viitoare. Următorul vlog pe care o să-l vedeți o să fie tot împreună cu Sara, antrenament de femural. În rest, Igor VTB, Sara VTB, Sara VTB, puteți să folosiți orice cod vreți. Ai ceva protocol intra-workout sau pre-workout? Că nu mai știu ce ți-am dat. Da, am în cadrul antrenamentelor de lower body, am un shake intra-workout, unde am 10 grame de aminoacizi și 30 de grame de HBCT și ambele le găsiți pe Metabolic. Eu folosesc EA-ul, cel cu aromă de sherry, care e cel mai bun din punctul meu de vedere, și HBCT-ul dextrina simplă, fără aromă. Cam atât, dragilor. Așadar, like, subscribe, întrebări dacă aveți pentru Sara până la următorul vlog și să-mi spuneți exact ce vreți să vedeți de la ea, pentru că ea nu prea are chef să facă content și atunci am zis că cu ocazia asta să vedeți la mine pe canal ce se întâmplă în cadrul pregătirii ei, automat să vă răspundem la curiozități. Deci dacă aveți întrebări, lăsați în comentarii. Cam asta a fost vlogul pe astăzi, am terminat și antrenamentul. Nu uitați de codurile de reducere Igor VTB și Sara VTB pe Vitabolic și ne revedem tura viitoare la un nou antrenament.